Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 10 până pe 16 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă pentru voi, vreau să fac și eu o mică paranteză. Știm cu toții, poate mulți dintre voi ați auzit deja, se vorbește peste tot de acest fenomen destul de rar și spectaculos care va avea loc pe 12 august, această eclipsă totală de soare. Totuși, simt nevoia, am făcut-o și la celelalte zodii, o fac și la voi, simt nevoia să vă dau un sfat, cine vrea să-l urmeze de bine, cine nu, asta este, fiecare își asumă, să urmăriți această eclipsă nu direct, da? Dacă nu aveți ochelari speciali pentru acest fenomen, nu priviți soarele, stați, sau cel puțin nu în mod direct priviți soarele, nu folosiți ochelari de soare obișnuiți sau alte telefonuri sau mai știu eu ce alte lucruri în afară de ochelarii aceia special. De ce? Pentru că ochii sunt, este un simț foarte important și e păcat pentru, eu știu, câteva minute să aveți probleme de vedere iremediabile, care nu se mai pot vindeca. Cu atât mai mult cei care aveți copilași, aveți grijă de ei. Eu, sincer să fiu, această eclipsă totală de soare va fi vizibilă doar din anumite puncte ale globului. Eu mă aflu într-unul din aceste puncte, am decis și eu și familia mea și le-am spus și copiilor care nu sunt alături de mine, să evităm pur și simplu, dacă chiar vrem să vedem cum se întâmplă, ne uităm pe internet după. Da, zic că curiozitatea asta destul de firească până la urmă a oamenilor, mai ales atunci când vorbim despre acest fenomen, cum am mai spus, destul de rar, destul de spectaculos, totuși nu merită să ne punem vederea în pericol, așa că, dragilor, nu priviți direct soarele și nu folosiți decât acei ochelari speciali pentru eclipsă. În altă ordine de idei, eu oricum voi face un videoclip separat dedicat acestei eclipse din 12 august, în care voi vorbi mai pe larg despre atât partea astrologică, energetică, dar și spirituală. Și, desigur, vom vedea în acel videoclip ce mesaje va aduce această eclipsă pentru fiecare zodie în parte, în așa fel încât să și vedem cum vor fi energiile și cum vor afecta fiecare zodie în parte. Dar până atunci, haideți să vedem, să începem lectura voastră și să vedem care este energia generală pentru voi, dragilor din Vărsător, în săptămâna 10-16 august. Energia generală pentru dragii mei din Vărsător. Se lasă greu, ia să vedem care este energia generală pentru dragii mei din Vărsător. Avem una aici. Vrăjitoarea sfârșitului lumii. Nu o luați ca atare, chiar vă rog. Se pare că veți avea parte de un mare final pentru un nou început. Nu vreau să vorbesc prostii, dar cred că aceeași energie a căzut și la leu. Acum fac foarte scurtă paranteză, să știți că voi sunteți vizați, ca să spunem așa, în această săptămână în mod special și în general cam pe ce a mai rămas din august. De ce? Pentru că voi vă aflați pe axa asta, leu vărsător, în care are loc această eclipsă. Această eclipsă are loc în zodia
leului și implicit cumva vă afectează și pe voi. Și e prea mult spus afectează. Cred că mai degrabă veți resimți destul de intens această eclipsă. Acum, ce ne vorbește? Despre ce ne vorbește această energie, dragilor? Se apropie o schimbare importantă în această săptămână, de care nu va trebui să vă fie frică. Trebuie să știți că e doar, luați-o ca pe o călătorie, un pic posibil cam incomodă, dar trebuie să știți că schimbările fac parte din viață și nu doar din viața voastră, din viața tuturor. După cum bine știm, și în natură lucrurile sunt într-o permanentă schimbare, așa cum vă dau un exemplu simplu, așa cum un copac trece prin aceste transformări în fiecare an, cu fiecare anotimp care vine, la el se schimbă ceva. Metaforic, putem să ne asemuim cu acest copac, cu acest arbore. Așa e și viața noastră, cu suișuri și coborâșuri, dar indiferent ce schimbare vine în viața voastră, nu trebuie să vă temeți, pentru că sunt lucruri incomode, sunt lucruri în furtuna asta a vieții care vin, dar care nu trebuie să ne culce total la pământ. Schimbările, așa cum am mai spus, fac parte din viața noastră și dacă ele n-ar exista, nici nu știu de fapt, nu văd cam cum ar fi viața unui om. Probabil că n-am fi evoluat, probabil că n-am fi devenit mai înțelepți. Acum, și un lucru important, această schimbare va avea un sfârșit, dar și un nou început. Fără acest sfârșit, acest nou început nu poate avea loc. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 10-16 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem forța. Avem un as de cupe. Avem un 2 de monede și la voi, ca și la predomină roșu, predomină portocaliul. Avem un 9 de cupe și surpriza săptămânii. Pe parte profesională se va întâmpla ceva important. Haideți și zodia Leu, exact ce vă spuneam, există o corelație între voi și această zodie, cel puțin în această săptămână. Haideți să vedem. Clarificăm, te rog, forța pentru dragii mei din Vărsător. Clarificăm asul de cupe pentru dragii mei din Vărsător. Asul de cupe, te rog. Clarificăm 2-ul de monede. Clarificăm 9 de cupe. Încă o dată forța. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem ce avem noi aici. Avem forța, cum am mai spus, zodia Leu. De unde provine? De la un 4 de monede, roata destinului, 8 de monede și 2 de monede. Foarte multe monede. În cazul acesta eu aș spune că la voi ori e vorba de parte materială, în legătură directă, desigur, cu jobul vostru, cu, nu știu, afacerea voastră, cu din ce vă câștigați voi existența, sau ne vorbește de lucruri concrete, de acțiuni concrete, da? Nu doar de vise, nu doar de planuri, de lucruri la modul palpabile, la modul concret. Ce ne spune acest lucru?
Ce pot vedea eu aici? În primul și în primul rând, poate că unii dintre voi aveți ascendent în Leu. În cazul acesta și nu numai, dar cu atât mai mult, ar spune că în această săptămână voi aveți capacitatea să țineți lucrurile sub control într-o perioadă destul de dinamică, să-i spunem așa. De ce? Pentru că 4 de monede mi-arată dorința voastră de a păstra ceea ce aveți, de a fi prudenți. Poate chiar și o ușoară teamă vis-a-vis de o schimbare sau de pierderea unui job, unei anumite stabilități. Roata de destinului, în schimb, spune că lucrurile se mișcă, da? Nu rămân pe loc. Așa că e posibil să fie apărut niște schimbări pe care voi nu le-ați putut controla în totalitate și atunci a trebuit să vă perfecționați, să fiți mai atenți la ceea ce faceți, da? Să luați munca sau jobul pe care îl aveți sau planul, afacerile pe care le aveți, să le tratați cu mai multă seriozitate și încercați să vă perfecționați, să vă dezvoltați și mai mult. Doiul de monede în această situație ne vorbește de jonglarea cu mai multe sarcini, cu mai multe responsabilități pentru a menține un anumit echilibru. Toate acestea la un loc duc la arcanul major, forța, care îmi spune că voi va trebui să demonstrați în această săptămână o stăpânire de sine. Să demonstrați că puteți să vă adaptați la ce apare, poate nou, în viața voastră la nivel profesional. E posibil într-adevăr să apară mai multe lucruri de gestionat, o schimbare profesională sau o situație care vă destabilizează un pic rutina voastră, dar aveți resurse să o gestionați. Da? Voi ați încercat în ultima vreme să țineți lucrurile exact așa cum sunt, dar cumva viața vă spune așa cum bine vedem și cu această energie generală nu mai trebuie să te miști, nu mai poți sta pe loc. Da? Soluția nu este să vă opuneți acestei schimbări, ci să continuați, să vă faceți treaba cum trebuie, dar să și învățați și să vă adaptați. Da? Așa că e nevoie de calm, în primul și în primul rând pe partea profesională, de răbdare, de stăpânire de sine. Pot apărea schimbări sau pot apărea mai multe responsabilități de gestionat, însă munca voastră, experiența pe care voi ați acumulat-o până acum vă va ajuta să faceți față acestei situații. Eu spun că nu este momentul ca voi să vă agățați cu orice preț de ceea ce deja v-ați obișnuit, vă este familiar, ci mai degrabă trebuie să vă adaptați, da? Și să aveți încredere mai multă în voi, în propriile voastre forțe. Este o săptămână în care vorba dulce mult aduce și maniera în care voi veți acționa va face diferența. Pe partea bănuților avem un as de cupe provenit de la justiție, zodia balanță, poate sau nu să aibă legătură cu voi pe planul ăsta financiar. Dragilor, la voi aș zice că e vorba de, nu știu, o informație, o veste, o rezolvare financiară care va aduce așa un soi de ușurare. Justiția în această situație poate indica, nu știu, ceva oficial, un document, un contract, o decizie, o plată, ceva care a trebuit să fie reglat într-un mod cât mai corect. Din această energie apare asul de cupe care ne vorbește de o satisfacție, da? În sfârșit, cumva, parcă ceva s-a rezolvat. Acum, ce ar putea să fie? Nu știu, o decizie favorabilă într-o chestiune financiară, primirea unei sume care trebuia să ajungă la voi. Poate un contract, acord, ceva se finalizează în condiții bune pentru voi sau se rezolvă o situație, nu știu, că e administrativă, juridică. Ceva se deblochează la nivel financiar. Cum de asemenea putem vorbi și de o șansă nouă care apare după o situație
care a trebuit să fie pusă un pic în ordine. Cu Asul de Cupe nu este o carte strict să ne vorbească de bani. Eu aș spune că e ceva care vă va duce, cum am mai spus, satisfacție, ușurare în plan financiar. Mergem mai departe și haideți să vedem pe partea relației. Pe partea relației avem un 2 de monede. De unde provine el? De la un 10 de monede, un 3 de spade și lumea. Încă o dată vorbim de finalizări, o finalitate a unui ciclu de viață. De data aceasta o avem pe partea relației. La voi, dragilor, aș spune că relația voastră se află într-un punct de reorganizare și de luat decizii. De ce? Voi aveți ceva construit cu 10 ăsta de monede. Adică relația voastră are o anumită istorie, da? Că aveți casă, că ați format o familie sau un proiect împreună, da? Ca și cuplu, dar, cum să spunem, nu e de acum recent sau foarte recent. În schimb, 3 de spade spune că există o rană, există o dezamăgire, există un adevăr dureros sau pur și simplu o perioadă în care ceva pe voi sau relația voastră a fost afectată, v-a afectat această stabilitate. Așa cum am mai spus, lumea vine cu un ciclu care a ajuns la finalul său. Asta nu înseamnă obligatoriu, domne, relația se termină, nici pe departe. Ce poate să însemne? Că se termină o etapă din relația voastră. Iar din toate aceste lucruri apare acest 2 de monede. Acum e momentul ca voi să găsiți un nou echilibru. Și probabil că va trebui ambii parteneri să gestioneze aceste lucruri într-un mod diferit față de cum ați făcut-o până acum. Probabil că în această săptămână vă aflați într-un moment ca și cuplu de recalibrare după o perioadă în care ceva a durut, ceva v-a rănit, poate și pe unul și pe celălalt. Acum, poate că ați avut o discuție vis-a-vis de bani, de familie, de casă, de responsabilități sau pur și simplu a trebuit să luați în calcul ce nu mai funcționa de fapt sau ce nu mai putea funcționa ca înainte. 2 de monede în această situație vine cu ideea asta, dom'le, cum să facem să ținem lucrurile în echilibru. Eu nu-l văd ca pe o carte care spune automat, da, gata, bravo, acum mă despart. Nu. Mai ales că 3 de spade și cu lumea aici arată că e o rană sau o perioadă dificilă care chiar vă poate împinge să finalizați o anumită etapă din relația voastră care nu mai funcționa sau nu mai funcționa așa cum a fost făcută până acum. Iar 2 de monede vine și spune, domne, trebuie să găsim un nou mod ca noi să funcționăm împreună, pentru că avem ceva construit de foarte multă vreme. Așa că, la cei care sunteți într-o relație această săptămână, eu o văd ca o perioadă de reașezare. Da? Iar ceea ce v-a dezamăgit, ceea ce v-a rănit și v-a afectat acest echilibru în cuplul vostru, cumva se încheie și trebuie să găsiți din nou acel echilibru pe care l-ați avut înainte și desigur, să învățați cumva unul de la celălalt cum să gestionați această situație pe viitor. Mergem la cei care sunteți singurei. Voi, dragii mei, la voi avem un 9 de cupe. De unde provine el? Încă o dată avem forța, zodia leu, marele preot, 2 arcane majore, zodia taur și o regină de monede. Regina asta de monedă care de asemenea ne vorbește de zodiile de pământ, taur, fecioară sau capricorn. Dragilor, la voi se pare că în această lectură, uite că i-am răspuns, cred că unui domn care mi-a spus, da, eu nu vreau mie îmi place singur. Ei, uite, poate lectura asta este pentru el, dar așa în general ce îmi arată mie
aceste cărți este că vouă vă este bine așa cum sunteți. Nu sunt niște energii care să-mi arate că apare cineva, forța îmi poate vorbi de o stăpânire de sine, de o independență, de faptul că nu mergeți pe premiza, domne, dar trebuie să intru într-o relație dacă voi nu vă doriți acest lucru. Ceva de genul ăsta. Marele preot vorbește de valori, de principii, standarde. Poate că unii dintre voi nu intrați sau nu aveți această dorință de a intra într-o relație doar pentru că trebuie, din cauza propriilor voastre sau nu din cauza, datorită valorilor, principiilor voastre. E ca și cum ai zice, dacă nu are un sens real, atunci la ce? Nu vreți să fie decât, dom'le, să nu fiu singur sau singură. Trebuie să respecte anumite principii, anumite valori care pentru voi sunt importante. De asemenea, regina de monede care vorbește de un anumit confort, de o grijă față de propria voastră viață, de pur și simplu capacitatea voastră de a vă simți bine cu voi înșivă și cu spațiul pe care voi vi l-ați construit. Iar toate acestea duc la acest 9 de cupe care spune, domne, eu mă bucur de ceea ce am, nu se întrevăd schimbări majore la voi pe planul ăsta sentimental și pur și simplu vă place viața pe care o aveți în acest moment, nu vă lipsește neapărat o relație sau cel puțin atâta timp cât lasă-mă că îmi spune mie lumea că n-ai cum să stai singur sau singură. Nu, la voi trebuie să îndeplinească niște condiții clare și concise dacă vreodată vă veți gândi să fiți cu cineva. Surpriza săptămânii o aduce moderația. De unde provine ea? De la un 8 de bâte, 2 de spade și un 6 de monede. Avem zodia Săgetător aici. Interesant această săptămână. Dragii mei, surpriza săptămânii, așa per general, îmi vorbește de o situație care a fost lăsată prea mult timp în dezechilibru. Cum? A fost ceva care s-a precipitat, că a fost o veste, că a fost o comunicare, evenimente care au venit foarte rapid, recent, și în mod normal voi trebuia să faceți o alegere, să luați o decizie. Lucru pe care posibil să nu-l fi făcut. Să fi tot amânat, să fi tot evitat. E ca și cum ai fi spus, dom'le, nu vreau să mă uit acum la problema asta, lasă că mai văd eu. Ei, dar ce să vezi, că a apărut 6 de monede, care trebuie să vă spun că vine cu o energie karmică. Și atunci, 6 de monede spune așa, trebuie să găsești o soluție, trebuie să pui lucrurile în echilibru. Să vezi cine a dat prea mult, cine a primit mai mult. Ce trebuie compensat, ce relație poate trebui adusă într-un punct mai corect și mai echilibrat. Din toate acestea iese moderația, pentru că, să știți, surpriza săptămânii se poate aplica pe orice domeniu al vieții, fie el profesional, material sau sentimental. Și atunci moderația, după toate acestea, nu vine neapărat ca o explozie, ci vine ca o reglare, ca un reglaj. Da? Veți fi puși într-o situație în care trebuie să găsiți o cale de mijloc. Poate chiar să reparați, să ajustați, să combinați două lucruri care poate înainte nici măcar nu funcționau împreună. De ce? Pentru că eu aș spune că până la urmă e o consecință firească. Este într-adevăr, avem 6 de monede care are o energie karmică, dar nu în ideea nu scăpați, domne, de karma asta, ci pur și simplu necesitatea de a se regla o anumită situație. Ce este foarte interesant, că această moderație nu vine dintr-o situație calmă, vine din ceva destul de activ. Adică
lucruri care s-au întâmplat într-o dinamică foarte rapidă. Și în cazul acesta voi veți fi puși, tocmai de aceea avem moderația, veți fi puși în situația în care să reacționați, de fapt felul în care va trebui poate să reacționați vis-a-vis de ceea ce s-a întâmplat foarte rapid. Clar este că nu mai puteți evita o anumită situație, trebuie să vă adaptați, trebuie să găsiți acel echilibru. Nu știu, poate să vină sub forma unei conversații, o decizie, o situație profesională, nu știu, o chestiune financiară sau chiar o relație în care voi trebuie să restabiliți acest echilibru. Bun, hai să vedem și care e mesajul pentru voi, dragilor din Vărsător, pentru această săptămână 10-16 august. Care e mesajul pentru dragii mei din Vărsător? Și avem două. Ia să vedem ce ne spun cele două. Spune așa, reziliență și avem partea de lumină, forță, adaptabilitate și recuperare. Iar la partea de umbră, apărare, vulnerabilitate și fragilitate. Iar la îndemn, ridică-te, după obstacolele întâlnite, ești mai puternic decât crezi. Dragii mei, acest prim mesaj se potrivește surprinzător de bine cu surpriza săptămânii. De ce? Pentru că ne vorbește de capacitatea de a trece peste o perioadă dificilă și de a vă adapta, de a vă reveni. Ce ne spune mai precis acest mesaj? Că nu ar trebui poate să lăsați dificultățile să vă doboare, pur și simplu. Aveți în voi mai multă putere decât vă puteți imagina și chiar puteți să vă reveniți chiar și după perioade dificile. Tocmai de aceea avem și această energie generală care chiar asta vă spune. Că indiferent de schimbările care apar în viața voastră, să nu vă fie teamă, unele, așa e viața construită și cu furtuni și cu părți mai senine și trebuie înțeles până la urmă și nu doar de voi, ci de noi toți, că schimbările fac parte din viața fiecărui om. Cel de-al doilea mesaj, să știți că completează foarte bine, îl completează foarte bine pe primul. De ce? Pentru că ne vorbește de ne spune iubește-te pe tine, iubiți-vă pe voi. Partea de lumină ne vorbește de valoarea personală, de să-ți dai seama de valoarea ta, de acceptare, dar și de pace interioară. Partea de umbră ne vorbește de autocritică, de îndoială și de sentimentul ăla că parcă nu sunteți suficient de buni sau că nu sunteți la înălțimea unei anumite situații. Îndemnul pentru voi în această săptămână spune în felul următor: îmbrățișează iubirea de sine și acceptarea, pentru că ești suficientă, exact așa cum ești. Această carte în mod special ne vorbește despre valoarea voastră personală, despre pacea voastră interioară, despre a vă accepta așa cum sunteți, dar în același timp avertizează asupra autocriticii, a faptului că aveți îndoieli și că tot, să zicem, că vă bântuie sentimentul ăsta că nu sunteți suficient de buni. Îndemnul pentru voi în această săptămână este acela de a învăța să vă acceptați, să aveți mai multă încredere în propria voastră valoare. Nu trebuie să fiți perfecți și nici să demonstrați permanent ceva pentru ca voi să simțiți că meritați ceea ce voi vă doriți. Adică sunteți suficienți așa cum sunteți voi de fapt. Asta înseamnă să fii original, să fii autentic. Da? Și astea sunt lucruri importante. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, desigur nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea
să vă însoțească la fiecare pas.